Și am constatat că unii pur și simplu vorbeau peiorativ sau vorbeau în batjocură despre pseudo-istoricul Alexandru. De ce? Pentru că, vezi, Doamne, nu are o pregătire de specialitate. Și aici vreau să intru într-o altă chestiune. Iar chestiunea este foarte simplă. Nici Benedetto Croce, spre exemplu, care e cel mai mare filozof al Italiei din secolul 20, nu avea pregătire de specialitate, era un italian. La noi, în cultura română, Titu Maiorescu era un avocat, el practica avocatura, dar a dat direcția ortografică și direcția critică în cultura română. Și pot merge mai departe, Giovanni Papini, etc., Eminescu, Caragiale. Deci este o prostie, fără margini. Și, de fapt, dacă vrem să judecăm un om, nu-l putem judeca decât din perspectiva a ceea ce a scris, iar dacă e să punem în balanță ceea ce a scris, trebuie să punem, bineînțeles, cu argumente științifice și raportându-ne critic la ceea ce se regăsește în cartea respectivă sau în studiul respectiv sau în articolul respectiv. Pentru mine, Alexandru face parte din elita noastră armenească, dar spre deosebire de alți membri ai elitei armenești, el și-a asumat neamul și este de ajuns să ne gândim că în fiecare vineri, săptămână de săptămână, indiferent de câți tineri vin, el își ține lecțiile despre limba armenească și citește din literatura armenească. Și aici mai vreau să completez și să mai spun ceva. Vreau să vă spun că, dincolo de faptul că Alexandru pentru mine este evident, bineînțeles, ca matematician este absolut recunoscut și ține de elita din țara asta care se ocupă cu matematica, dincolo de faptul că pentru mine este un istoric, iar ceea ce a făcut el se adaugă la ceea ce au scris istoricii noștri. Noi am avut istorici romantici, cum a fost Dimitrie Arbeleanu, Vasile Diaminceanu, dar am avut și o istorie dintr-o perspectivă critică și modernă, cum s-a întâmplat începând cu Anastasie Feciu, care de fapt era undeva la granița între romantism și istoria propriu-zisă, dar cum s-a întâmplat cu ceilalți, cu George Murnu, cu Valeriu Papahagi, care poate o să fie prezentat săptămâna viitoare cu un manuscris inedit, cum s-a întâmplat cu Victor Papacostea, până la Dana Șoca astăzi și nu merg mai departe. Vreau să spun că eu am avut, bine, o pseudo-polemică cu Alexandru, că eu am spus la un moment dat, ocupându-mă de istorie a literaturii române, pe care, dacă mă ajută Dumnezeu, o să o scoată la ideală, i-am spus că el acolo să-și aibă un loc bine precizat, la eseistică, și el se râdea și se uita ironic la mine și spunea, păi cum? Păi eu nu sunt scriitor. Așa spune el, pentru că este modest, dar este un eseist excelent. Eseul lui este un eseu intelectual și aveam nevoie de un astfel de eseu intelectual și mai ales este un eseu critic. Iar eseul critic este și dintr-o perspectivă istorică scris, dar este scris și dintr-o perspectivă morală și aici vreau să ajung că, de fapt, Alexandru, așa cum o să vedem și din prezentarea sumară a cărții pe care a scris-o și la care o să ne referim concret, este mereu dublat de un moralist și, de fapt, așa cum se întâmplă într-o tradiție foarte lungă și care coboară poate până în antichitate, cum am scris eu cândva despre Matilda Caragiu, care coboară până la Fedru, găsim și un duh gnomic la Alexandru și aici se întâlnește cu Matilda Caragiu, pentru că de multe ori, la sfârșitul unui articol, care are un conținut istoric, după ce cotroboiește prin cotloanele istoriei și prin cotloanele vieții, să zicem, unui personaj istoric, la un moment dat vine și însoțește acel text cu o gnomă, cu o morală, dar morala nu este sentențioasă, de multe ori nu este apoftegmatică, deși este și așa, este de multe ori deschisă pentru că este încărcată de o polimorfie de înțelesuri, pentru că Alexandru, la un moment dat, practică și... adică prin asta se caracterizează, în primul rând, prin faptul că este un om deschis,
Și ăsta este meritul lui fundamental în lumea armenească contemporană, că întotdeauna a fost o punte între oameni și așa s-au născut o grămadă de lucruri minunate, cum s-a născut și cartea despre Matilda, care fără el nu ar fi apărut, în care a reunit oameni din toate părțile și astăzi constituie pentru noi un document istoric. Dar să-l las pe el să vă povestească câte ceva despre pasiunea asta pentru istorie și mai ales despre cum s-a născut cartea asta. Mersi, George. Vreau să vă spun că sunt cumva stânjenit de postura asta. Mă simt mult mai bine când prezint eu cărțile și când prezint pe altcineva. La un moment dat, amicii mei de la societate m-au întrebat cine o să prezinte cartea și le-am spus că, bun, eu nu pot să spun cine o să prezinte cartea, trebuie să se gândească ei la chestia asta. Mă rog, și ei l-au convins pe George, dar o vreme a fost așa în suspans, că nu se știa cine o să prezinte cartea și mă gândeam ce experiență ar fi să mă prezint eu singur. Într-o zi o să încerc să fac și asta, dar e greu să te vezi obiectiv așa din afară. Vreau să încep cu matematica. Una din chestiile cele mai serioase din viața mea. Eu am crescut într-o casă cu doi părinți profesori. Unul de matematică și unul de istorie. Am ales ușor matematica, fiindcă am copilărit în comunism și istoria pe care o auzeam mi se părea falsă, bizară, urâtă. Ce mă fascina la tata era că îmi povestea istoria altfel și cu toată simpatia mea pentru el mi-am dat seama că nu pot să fac istorie într-un regim de tipul acela. Însă mi-a rămas pasiunea asta pentru istorie și cumva am simțit nevoia să nu o îngrop. Cartea asta s-a născut dintr-un proiect care a fost la Colegiul Noua Europa, unde este rector Andrei Pleșu. Și a venit la sugestia Irinei Nicolau. I-am spus că e o piedică mare, că nu sunt istoric. Și mă rog, ea mi-a zis că lucrurile acolo sunt mai relaxate și că nu contează asta. Cumva mă agasează să tot dau explicații despre chestia asta. O spun foarte explicit. Nu mă consider istoric. Am scris despre români. Îmi place lumea asta. Și nu vreau să par altceva decât sunt. Vreau să spun două vorbe despre prefață, care e ușor altfel decât cartea. Deci cele două texte sunt două texte acolo. Un text despre istoria românilor din România de la colonizare încoace, dar destul de condensat, o să vorbim poate mai încolo. Și al doilea capitol al cărții este un fel de cartografiere a situației a românilor din Albania, Grecia și Republica Macedonia. Deci ambele texte au fost scrise pentru Colegiul Noua Europa. Acolo textele erau în engleză, aici sigur sunt în română. Am simțit nevoia când am făcut cartea să adaug o prefață. Din mai multe motive. Cititorul meu, primul meu cititor a fost tata, care e foarte critic, are un simț critic excepțional, așa, și mi-a zis, zice, bă, cartea ta e cam seacă, așa, foarte aridă. Și, mă rog, observația asta mi-a făcut-o și Marius Șolea, care, mă rog, el m-a îndemnat să scot cartea și el a ajutat apariția cărții, dar și lui se părea cartea foarte tehnică, așa, foarte strictă. Așa că m-am gândit să-i pun o prefață care să balanceze cumva lucrul ăsta și, mă rog, prefața e scrisă așa, mai într-un registru de literatură. Acum, o să începem discuția, dar aș vrea doar o mică povestioară să vă spun. Cartea asta s-a născut cumva de mult, de tot de când eram copil. Și când trăiam cu cel puțin 3 teorii despre lumea armânească. Una era cea pe care o citeam în cărțile românești, că românii sunt români. Cealaltă părere era cea din casă, care contrazicea violent ce citeam în cărți. Deci părinții mei îmi spuneau, și bunica mea mai ales îmi spunea că suntem diferiți.
trebuia să fac eforturi puternice, așa, să mă țin cu mintea mea proprie. Mi-aduc aminte că mă certam foarte mult cu bunica mea, care era convinsă că românii sunt neamul superior prin excelență, superior oricui și românilor cu atât mai mult. Încercam să mă cert cu ea, să-i spun că e în neregulă să faci astfel de comparații. Iar a treia poveste venea din lumea rudelor noastre din Grecia. Erau singurii străini pe care i-am cunoscut în perioada comunistă și care când veneau la noi ne încălzeam foarte tare, cântam, ne simțeam foarte bine, însă când venea momentul despre ce sunt românii, era o tensiune teribilă. Mi-aduc aminte o ceartă aproape violentă cu un unchi al meu, Halciu, Lali Halciu, care îmi spunea că noi suntem greci și nu înțelegeam cum se poate să fie așa ceva adevărat. Deci asta este punctul de pornire undeva în copilăria mea, cu un contrast între cel puțin 3 păreri diferite despre lucrul ăsta și asta a fost, așa să zicem, un mic punct de început. Un motiv, conform Irinei Nicolau, ar fi acela că ei au dezvoltat un fel de strategie de disimulare etnică. O opinie diferită, nu neapărat divergentă, este sugerată de Nicolae Șerban Tanașoca. El îi consideră pe români prototipul Homo Balcanicus, datorită legăturilor și afinităților cu toate populațiile balcanice de-a lungul istoriei. Tedecal îi consideră o minoritate care se comportă ca o majoritate, ceea ce explică neînțelegere privitoare la identificarea lor. Și aici ajungem la un alt paradox pe care l-a reprodus, de fapt, nu-i aparține, zic eu, lui Nicolas Trifon, care recent și-a publicat traducerea în românește a celebrei lui cărți scrisă cândva în limba franceză și publicată în Franța, și spunea el acolo a românii pretutindeni nicăieri. Asta este un paradox. Și având în vedere că este un paradox, atunci trebuie să cauți să înțelegi lucrurile, dar putem noi înțelege lucrurile cu adevărat? Toți au vorbit, toți cercetătorii au vorbit despre români în felul acesta. Cultura lor și a românii sunt polimorfi, sunt politropi, iar identitatea lor este una multiplă. Și atunci există riscul să te smintești. Păi dacă te afli în prezența multiplicității, cum spuneam eu în ultima mea carte, de fapt nu e ultima, în jurnal interior, ce se întâmplă dacă stai în fața multiplicității? Fie ai nostalgia unului, arhetipului nemanifestat, fie ai voința de a fi unul, adică de a-ți rezolva problema identitară într-un chip esențialist. Și tema cărții pe care o prezentăm astăzi, cred că este și asta, adică raportul dintre esență și formă. Raportul dintre esență și manifestare. Adică ce sunt armânii? Sunt esența și care este acea esență, sau sunt manifestarea care presupune forma de manifestare și care de fapt presupune formele de manifestare. Și acum despre ce vorbește Alexandru în cartea aceasta? Vorbește din perspectiva aceasta a identificării, de fapt nu a identificării. El încearcă să construiască, cum ai spus tu în prefață, o hartă auto-identificării armânilor. Numai că nu este o hartă auto-identificărilor din perspectiva, să zicem, profundă, așa cum se întâmplă în literatură, cum se întâmplă în poezie, este mai degrabă o hartă auto-identificărilor în funcție de manifestarea în viața socială și în viața politică, pentru că toate auto-identificările acestea care se regăsesc în carte și care sunt exemplificate, privesc nu omul lăuntric și omul profund a român, ci privesc omul exterior, privesc de fapt ceea ce romanii numeau persona. Iar aici ajungem la o discuție foarte interesantă, pentru că persona în latină nu însemna altceva decât mască. Și aici intrăm într-o chestiune extrem de profundă a culturii armânilor. Și anume, intrăm în chestiunea în care putem discuta
dacă ceea ce armânii apar la suprafață reprezintă cu adevărat ceea ce sunt ei sau reprezintă doar o mască sau diferite măști. Și din punctul meu de vedere, mai degrabă despre măștile aromilor se vorbește în această carte, dar în mod paradoxal, această statistică până la urmă autoidentificărilor și această identificare a autoidentificărilor scoate la iveală ceva mult mai profund care se completează, bineînțeles, cu literatura. Cartea lui este perfect complementară cu eseul, spre exemplu, pe care l-a scris Spiru Fuchi, dar încă este inedit, atunci când a abordat poezia și viața fratelui lui Dimitri Fuchi, Spiru Fuchi, care este amintit ca fiind un poet genial din Albania, chiar în cartea aceasta, a scris despre fratele lui trăiește în Atena, el trăiește la Tirana după ce a trăit în Grecia. Și acolo, dintr-o altă perspectivă, se prezintă, de fapt, aceeași poveste. Și dacă tot avem de-a face cu o multiplicitate a formelor, cu o varietate a formelor, cu o politropie, dacă avem de-a face cu o poliglosie, cum spunea Irina Nicolau, atunci este evident că înțelegerea noastră despre ființa românească, despre ființa armenească, este scandaloasă la prima vedere. Și scandalul începe în cartea aceasta prin simplul fapt că Alexandru abordează problema de astăzi și pornește de la prezent, ajunge la trecut și se întoarce la prezent și, de fapt, povestește despre lumea de acum, făcând o conexiune cu lumea trecută, dar cu lumea trecută așa cum rezultă ea în realitate. Cum rezultă ea în realitate și nu cum rezultă din tot felul de clișee. El nu a avut nicio intenție programatică de a demonta vreun clișeu sau altul din punctul meu de vedere, dar este evident că, până la urmă, a pulverizat o grămadă de clișee care funcționau despre lumea românească și, în special, în lumea românească. Și asta se întâmplă încă din preambulul cărții. Prima chestiune care este abordată în cartea aceasta se intitulează în felul următor: Visând la o patrie, cum s-a făcut colonizarea a românilor în România. Abordează această problemă. Cum? O abordează așa cum o aborda, spre exemplu, și Aristotel. A fost un scandal în Antichitate, un mare scandal, care până la urmă a culminat cu filozofia lui Aristotel, care a recapitulat toată filozofia și toată istoria de dinainte. Și ce s-a constatat atunci când s-a făcut un bilanț? S-a constatat că dacă la Herodot se reproducea un fel de tradiție naivă, că dacă la Tucidide avem de a face mai degrabă cu o examinare critică a tradiției, la Aristotel se spunea că nu trebuie să fie confundată, e un paradox de fapt, că nu trebuie confundată istoria cu filozofia, pentru că ea se ocupă de individual și de detaliu, dar în același timp nu trebuie să rupă legătura cu filozofia, numai că nu trebuie să se refere la lucruri generale cum se referă poezia, care vorbește despre lucruri care nu s-au întâmplat, dar care se pot întâmpla. Aici un paradox, că la Berdiaev o utopie e ceva ce nu există, ce nu are loc, dar în același timp Berdiaev ne-a demonstrat că utopie poate se acață loc, cum spun armenii mult mai profund, traducând sintagma greacă în latină. Și mai e ceva aici care are legătură cu Alexandru. Tucidide, spre exemplu, care nu și-a ratat discursul istoric pentru că avea o pasiune pentru adevăr, a instaurat totuși o tradiție care a alienat discursul istoric din Antichitate și care a ratat, de fapt, istoriografia grecească și poate și istoriografia modernă, pentru că istoriografia modernă a fost dependentă de viziunea grecească și de viziunea lui Aristotel. Și Tucidide despre ce vorbea? Și aici o discuție pe care o putem face în legătură cu cartea lui Alexandru. Vorbea de faptul că orice istorie trebuie să aibă ceea ce în greaca veche se chema Ofelia, care în mod paradoxal
această ofelie există în armână, se cheamă ofelie, doar că oul se transformă în u și are aceeași semnificație, adică un folos. Adică trebuie să aibă un folos și ăsta este și riscul istoriei. Problema fundamentală este că dacă, spre exemplu, sofiștii nu priveau istoria decât din perspectiva, să zicem, descrierii unui repertoriu de exemple pentru a ne mări cunoștințele, deci pentru a evolua din punctul de vedere al cunoașterii, să zicem, la Polibiu și la alții se întâmpla cu totul altfel. Și Polibiu, în mod special, vorbește și de personajul istoric și de psihologia personajului istoric, dar vorbește și el de un folos, așa cum vorbește și Aristotel, dar raportat la ce? La politică, pentru că, de fapt, în vremea aceea păgână, idealul maxim pentru om era omul ființă politică, cum era la Aristotel, care încă nu avusese descoperirea trăimii. Deci problema este că, din punctul meu de vedere, este seacă această prezentare istorică, dar este de mare folos. Vreau să vă spun că resimt ca un soi de deficiența cărții faptul că ea vorbește într-adevăr mai mult despre măștile a românilor, însă până la urmă numai despre asta putea fi. Probabil că o carte serioasă ar trebui să fie contrabalansată de o istorie de tip cultural, de o istorie a tiparelor culturale. Și eu regret cumva că personajele cărții mele sunt oameni care de multe ori nu sunt românii simpli pe care îi cunoaștem și care sunt foarte interesanți și profunzi. E vorba mai degrabă de o istorie a oamenilor care sunt vizibili public pentru ceilalți din afară și pentru a români. Eu personal simt asta ca o deficiență a cărții. Deci e vorba mai mult despre a românii care s-au manifestat public. A doua chestiune, a vorbit George aici despre cameleonism, este sintagma Irinei Nicolau și nu este peiorativă, nu este jignitoare cum ar putea părea. Ăsta este adevărul, că părem să fim foarte diferiți în funcție de mediul înconjurător și de context. Irina m-a învățat lucrul ăsta, Irina Nicolau, că regula principală în lumea română este multitudinea formelor. A folosea un cuvânt mai complicat, politropie. Pentru a românii simpli poate să identifice asta, de exemplu, la nivelul limbii, unde fiecare român e convins că el știe limba cum trebuie și cuvântul ăla pe care îl știe el din casă, ăla e adevărat, iar ălalt care îl pronunță altfel sau îl spune altfel, e în eroare, e în schismă. Fiecare român crede că el e depozitarul liniei corecte, iar ceilalți sunt în schismă. Se mai simte asta și la cântece, le spun românilor de la Boața Pindului în general, când apar certuri violente, când se cântă un cântec vis-a-vis de forma care trebuie cântată. Și iarăși fiecare e convins că varianta de cântec din ramura lui, aia e cea corectă. Variațiile sunt aproape insignifiante, dar fenomenul ăsta, mă rog, aparent minor, e reprezentat foarte puternic în lumea armânească. Nu e... Scopul meu este să fac o istorie a românilor de la colonizare, deci din 1925 încoace. N-am reușit să o fac încă. Aici e vorba despre câteva lucruri. E vorba despre cum s-a făcut colonizarea, despre aderarea unor români la mișcarea legionară și despre momentul ăsta, să-i spunem, de redeșteptare a românilor începând cu anii 80 încoace. Și totul, am încercat să fac totul în prisma unui conflict violent din lumea română, care durează de aproximativ 8 ani, care se referă la statutul a românilor în România. Discuție care a redeschis niște polemici teribile și s-au întâmplat aici două lucruri. În primul rând, lumea română a devenit vizibilă. Asta este ușor curios și George a spus-o de foarte multe ori și foarte frumos, că felul nostru profund de a fi e mai degrabă în singurătate. În general, când ieșim în spațiu vizibil, riscăm să ne pierdem, să ne ratăm.
cum spune George, și, în mod paradoxal, vizibilitatea dobândită de români în urma acestei cereri a fost dublată de o pierdere teribilă de substanță și de solidaritate și de energie. Pe de altă parte, chestiunea asta de vizibilitate, ca să vă dau un exemplu concret, poate fi remarcată și la evenimentul acesta care se face aceste 5 săptămâni la Biblioteca Națională. E cumva neobișnuit ce se întâmplă, că suntem prezenți în spațiu public. Însă asta aduce, pe de o parte, beneficii, că suntem mai bine cunoscuți, dar și pierderi, znii, cum zicem în română, în teribile tensiuni și conflicte, în mod surprinzător, în lumea română. Nu e cazul să vă povestesc foarte mult, însă au existat tensiuni teribile în lumea română cauzate de acest eveniment cultural remarcabil de aici, de la bibliotecă. Deci am încercat să povestesc despre cele 3 chestiuni importante pe care vi le-am spus adineauri: colonizarea, momentul legionar și redeșteptarea română, inclusiv mișcarea aceasta de afirmare a cumva unei anumite autonomii față de lumea românească, dar prin prisma conflictului de astăzi. Cam despre asta este capitolul românesc. De concrete și să vă prezint, de fapt, un scurt istoric în legătură cu ceea ce povestea Alexandru adineauri, dar dintr-o perspectivă paradoxală. În ce constă perspectiva paradoxală? Că, de fapt, scandalul de acum a existat și altă dată și el este exemplificat astăzi, pentru că el, vorbesc de Alexandru, avea o temere. Ca să poți să scrii despre istoria recentă, trebuie să treacă ceva vreme, trebuie să acumuleze documente și să ai oarecare distanță față de momentul istoric respectiv. Mai ales dacă ești implicat, riști să ratezi discursul istoric. Dar dacă ne uităm în această carte, ce vom constata? Că la un moment dat, în 1924, are loc un congres la Veria. După ce grecii pierd războiul cu turcii, se face schimbul de populație și 1.100.000 și ceva de mii de, așa zici, greci din Asia Mică și din Caucaz ajung în Macedonia, în Macedonia grecească, care a fost anexată la Grecia în 1913. Bunicul meu, spre exemplu, s-a născut în Imperiul Otoman, în provincia Macedonia, în Veria, și s-a însurat în Grecia. Și a trăit toate lucrurile acestea și vorbeam cu mătușia mea, care este aici, cu doamna Maria Cârvuțoiu, născută Vrana, și îmi povestea despre tatăl ei cum era translator. De ce? Pentru că mari greci care veniseră acolo vorbeau turcești, iar armenii care erau poligloți, bineînțeles că făceau pe translatorii și i-au învățat pe mulți dintre acești, așa zici, greci și grecește. E un paradox al istoriei balcanice, dar așa s-au întâmplat lucrurile, dar dincolo de asta s-a întâmplat o tragedie, pentru că, așa cum s-a întâmplat la noi în comunism, și acolo în Grecia au avut loc naționalizări. Toate pășunile, ca să ne referim la păstori, au fost parcelate. Chiar din perspectivă economică, acești, așa zici, greci au fost sprijiniți, bineînțeles, în dauna noastră. A românii care erau mereu, care aveau nevoie de spațiu vital, indiferent că erau păstori, că erau burghezi, că erau indiferent ce erau, s-au simțit deodată ca într-un țarc și, de fapt, nu au mai putut să-și desfășoare nici păstoritul, nici negustoria, nici industriile, așa cum o făceau înainte, și au fost obligați, unii dintre ei, să ia o măsură, și una dintre aceste măsuri s-a discutat în acel congres de la Veria din 1924, unde s-a hotărât emigrarea. Emigrarea care a fost sprijinită de Partidul Național Liberal și emigrarea care a născut o grămadă de polemici, atât în sânul reprezentanților statului român, cât și în sânul a românilor. Noi, mai ales, cum povestea și Alexandru, când eram puști, aveam niște cărți în față, unele excelente din punct de vedere literar-artistic,
dar cu niște prefețe întotdeauna, care erau schematice, care erau propagandistice și care, odată citite, ție, unui copil, îți nășteau o imagine falsă că, vezi, Doamne, toți din spațiul balcanic tânjesc după ceea ce era descris acolo și ceea ce era descris nu are rost să exemplific acum. Oricum, era un vis până la urmă, era o fantasmă, era o iluzie care odată trăită a dus, exact cum spune Alexandru, și ăsta e un punct de pornire al cărții lui, a dus la deziluzionare. Și vom constata, el s-a referit la o carte excelentă scrisă de Hagi Gogu, de, cum îl chema, Vasile Muși și Noe, și vom constata că autorii acestei cărți excelente, scrise despre colonizarea armânilor, nu erau deloc într-o armonie și într-o simfonie, pentru că fiecare avea o viziune diferită despre emigrare. Spre exemplu, Hagi Gogu era pentru o emigrare masivă a românilor de acolo. Și unde? Într-un cadrilater, unde la un moment dat, conform unui document pe care îl dai tu, sute de mii de oameni, așa cum este exemplificat de reprezentanții statului român, ar fi vrut să vină și bineînțeles că nu aveau loc, că până la urmă în cadrilater armânii au reprezentat cât o treime, nu? Cam așa spui tu, dacă nu mă înșel. Așa, da. Exact, era 8%. Dar ceilalți, Noe și Muși, aveau o altă viziune și spuneau că militează pentru emigrare mult mai temperată. În revistele armânești din București apare un întreg scandal și, în mod paradoxal, un personaj care semnează cu pseudonimul Turnus, m-a amuzat chestia asta, și care este identificat de unul dintre autorii cărții ca fiind Apostol Hagi Gogu, care nu era altul decât vărul primar al lui Stere Hagi Gogu, care era pentru emigrare masivă, tuna și fulgera împotriva emigrării și ar fi bine 3 rânduri din acest, că poate devine mai concretă discuția, să citim. V-ați dat oare bine seama? Știți ce înseamnă o emigrare? Știți ce înseamnă a părăsi pentru vecie pământul unde v-ați născut, unde s-au născut părinții dumneavoastră, unde aveți mormintele lor, unde aveți căminurile dumneavoastră? Și a merge în întunecime, căci a merge pe un alt pământ, ea merge în întuneric? Știți că în România pământul a fost împărțit la clasa țărănească și a celor ce au scăpat țara de dușmani? Știți că pământul ce a rămas se vinde cu 10.000 de lei pogonul? Bun, aici, până la urmă, în fine, pământul pe care l-au primit a României nu a fost contra bani. Nu, pentru unii, pentru cei veniți mai târziu, dar pentru cei mai mulți nu a fost contra bani. Pământ de împărțit nu mai e, pășunat de vite fără stăpân nu mai e. V-ați gândit atunci bine la pasul ce voiți a face? Deci, încă din vremea aceea erau foarte multe polemici și polemicile erau chiar foarte dure, raportat chiar la viziunea a românilor din România, care existau în România. Și aici este și comic pe undeva, pentru că unii spuneau cum să-ți abandonezi vatra și să o lași pradă balcanicilor, grecilor, sârbilor, macedoslavilor și așa mai departe, și să abandonezi lupta, să capitulezi, dar alții, unii tineri, așa cum reiese din documentele românești, spuneau este bine să mai rămână în România acolo și eventual ăia bogați să rămână, pentru că avem nevoie de o expansiune a statului român înspre Balcani. Și aici intervine o altă poveste, o poveste care are legătură cu un anumit scop care este exemplificat, spre exemplu, în documentul acela pe care ți l-a dăruit cercetătoarea și care se regăsea la CNSAS, de unde rezultă că Gheorghe Brătianu vrea ca românii care au venit în România să devină elita comercială a țării, dar în același timp erau alți români, inclusiv români, care gândeau la o expansiune comercială și din toate punctele de vedere în Balcani. Deci, astea erau punctele de vedere, erau contradictorii, după cum contradictorii erau chiar în spațiul propriu-zis balcanic, pentru că la un moment dat în revista Macedonia era publicată aici, nu? Nu vreau să greșesc. În revista Macedonia, Naum Nancev făcea o altă apologie
împotriva emigrării, pentru că el spunea nu, a românii trebuie să rămână acolo, pentru că noi milităm pentru o Macedonie federalistă care să fie un fel de Elveție a Balcanului. Și cum să facem noi această Elveție și această Macedonie federalistă atâta vreme cât populația o să plece. Și până la urmă, ce populație a plecat înspre România? Cât reprezintă populația? Dacă s-au făcut congrese la Veria, până la urmă, în mod paradoxal, jumătate din populație a plecat din Bulgaria, de fapt, iar cei din Grecia reprezentau ce procent? Un procent insignifiant, un procent de 5%, cam așa ceva, raportat la masa a românilor din Grecia. Deci lucrurile erau foarte amestecate și erau amestecate, așa cum rezultă din rapoartele diplomaților români și rapoartele reprezentanților statului român, chiar raportat la ce reprezentau a românii pentru ei înșiși și vorbesc de a românii care au venit în România. Iar din aceste rapoarte rezultă că unii erau românomani sau armonistați, cum se chemau în a română, da? Erau filo-români și așa mai departe, iar unii erau grecomani. Asta e o sminteală pentru înțelegerea, să zicem, contemporană a uneia care este crescut în tot felul de clișee în România, să audă că printre cei care au venit în România existau și grecomani. Și era firesc să existe și grecomani, pentru că motivul că veneau cu rudele pe de o parte, iar pe de altă parte era situația mai bună și motivele erau și economice, bineînțeles că au fost și patriotice, și exclusiv patriotice pentru o elită care a fost la școlile românești și care a făcut un apostolat incredibil acolo, așa cum a românii, din păcate, au făcut și pentru alții, cum au făcut și pentru greci. Am citit de curând o chestie despre românii din fostul Imperiu Austriac și din fosta Serbie, unde, la un moment dat, Obrenovici îi critica pe români că grecizează pe sârbi, neexistând greci în spațiul sârbesc. Deci lucrurile sunt foarte complicate cu a românii, bineînțeles, aceia erau de cultură. Vreau să mai spun foarte puțin despre capitolul despre România. Doar chestiunea asta concluzivă. E foarte interesant că statul român a dat șansa a românilor, nu în mod intenționat, e o chestiune care a rezultat. A dat șansa grupurilor a române diferite de a sta împreună. Nu e niciun secret pentru a români că există o rivalitate teribilă între ramurile a române. Există și un clasament de, cum să vă spun, de compatibilitate și de adversitate pentru fiecare branșă de a români. Faptul că a românii au stat, diverse ramuri de a români au stat acolo în același loc în cadilater, a fost cumva șansa de a avea un soi de patrie, în mod paradoxal. Asta vreau pe de o parte să vă spun. Pe de altă parte, e interesant că visul românesc, iluzia aceasta că există o rezolvare a problemei a române prin statul român, într-un mod paradoxal s-a consumat fix prin venirea aici în România, fiindcă de departe lucrurile păreau foarte frumoase, la fața locului lucrurile erau complicate datorită și violențelor din zonă, dar și a unei dezamăgiri vis-a-vis de ce se întâmplă aici. Și apropo de asta, dezamăgirea a jucat un rol în aderarea unor români la mișcarea regională. Ca să grăbim puțin lucrurile, fiindcă există încă o prezentare de carte, ar trebui să... Foarte, foarte rapid. Deci, în asta constă meritul, pentru că este o prezentare nuanțată și este o prezentare nuanțată în funcție de documente și în funcție de toate cercetările moderne și contemporane. Este de fapt o sinteză la zi, care presupune inclusiv prezentarea critică a documentelor și în felul ăsta e și un fel de reconstrucție a realității și de fapt în aceste scheme, să zicem, care pot părea adică care, ca orice schemă, sunt descărnate, de desubt mustește o întreagă viață și dacă aparent ai o viziune, cum să zic eu, un decor nemișcat, de fapt lucrurile pe dedesubt se mișcă. Alexandru a venit cu foarte multe lucruri aici. Spre exemplu, unul dintre lucrurile fundamentale
și este primul care face un astfel de lucru în istoriografia românească, demontează clișeul un român egal un legionar. Și aici meseria lui de matematician îi spune cuvântul. Demonstrează tehnic, matematic, statistic, că este o aberație, inclusiv din perspectiva așa ziselor asasinate. Vom constata că în 3 asasinate au fost prezenți a românii. În primul, la asasinarea lui Igheduca, nu? Că acolo a fost un român care, de fapt, el a tras, iar Doru Berimage și Iancu Caranica și-au asumat și până la urmă au murit împreună. A mai fost unul cu Stelescu. Din 10 inși, doar unul era la român, Caratanase. Iar, exact, și la Arman Călinescu, tot așa, din nou, unul singur. Și în mod paradoxal, acolo unde se vorbea de mari criminali a români, spune, la Jilava, da, cu asasinatul de la Jilava, nu a fost niciun a român, în schimb, 5 dintre victime au fost a români. Și cu asta se încheie totul. Eu când am citit, spre exemplu, așa zisa mărturie a lui Cioran, făcută parcă în fața unei ziariste, ce era, de ce naționalitate era, nu mai țin minte, așa, franțuzoică, el a spus acolo o chestie teribilă și care nu-i face cinste, o mizerie, că criminalii legiunii erau macedonenii care reprezentau periferia, mahalaua României și așa mai departe. El a avut tupeul să spună lucrul ăsta, el care era născut în Rășinari, unde se găsește mormântul lui Andrei Șaguna. Andrei Șaguna, care, ce să mai spun eu ce înseamnă Andrei Șaguna, care a dat demnitatea Bisericii Ortodoxe în Transilvania și a redat demnitatea ardelenilor, că acolo în Rășinari în care s-a născut este Goga, care a scris, cum spunea academicianul Alexandru Surdu într-o carte de curând în anamneze, că a scris cel mai frumos despre sufletul românesc împreună cu celălalt a român, care este nepotul cui? Lui Vasile Moga, care a fost primul episcop considerat în sfârșit român al Transilvaniei. Ce să spunem, că el era fiul unui protopop, unui preot ortodox foarte, foarte vrednic, de altfel, care slujea în catedrala din Sibiu, unde numai a românul Mocioni, care a înființat și Astra, al cărui președinte a dat 20.000 de coroane, și că de fapt a românii în Transilvania, intramurul, s-au construit toate bisericile, începând de la prima biserică din Cluj până peste tot. Deci o mizerie absolută pe care a făcut-o Cioran care la un moment dat a ajuns să fie editat și publicat de către cine? De niște români nenorociți, adică de Ioan Cușa, care este cel mai mare mecenat, e singurul mecenat cu adevărat al exilului românesc și care, culmea, că a fost și legionar și căruia, până la urmă, la moarte, îi închină un text extraordinar Cioran, dar și cu invidie și cu răutate, și invidia la ce se referea? La faptul că nu putea să înțeleagă credința profundă a lui Ioan Cușa și, până la urmă, tot ce decurgea din această credință, oricum îl prezintă extraordinar. Iar celălalt mecena al culturii din Paris este Constantin Tacu. Ei, asta a făcut-o Cioran. Alexandru îi dă textul aici, dar lui Cioran i-a răspuns Papanace atunci în Occident și i-au publicat acum și mărturia lui Papanace. Nu numai în cartea lui propriu-zisă. Ei, cam așa stau lucrurile cu România și o să închei foarte repede. Vreau să vă mai spun doar câteva cuvinte. Și anume, că Alexandru, deși este implicat, să zicem, și și-a asumat lumea asta armească din toate perspectivele, inclusiv din perspectiva unei acțiuni, să zicem, contemporane în sprijinul românilor, așa cum o înțelege el, când prezintă scandalul cu a românii, minoritate sau nu în România, el prezintă foarte, foarte nuanțat și își prezintă și mirările. Spre exemplu, când îl prezintă pe Vasile Parva, despre care altfel a scris elogios, și eu am scris elogios pentru că are un merit fundamental, dar pe de altă parte prezintă mirările, că Vasile Parva a pornit acțiunea lui
în perioada comunistă, că publică primul text privitor la drepturile minorității naționale a românești în Balcani, bineînțeles, în revista Noi Tracia, controversatul Iosif Constantin Drăgan, că își publică că în 1981 se duce liber la ONU și protestează împreună cu români din toată lumea pentru drepturile a românilor la nivelul balcanic, raportat la vatra lor. Nu se întâmplă nimic, se întoarce, publică o carte în română și în germană și programul politic se regăsește nu în textul tradus în germană, ci într-o scrisoare care este adresată de către un bătrân, nepotul lui, și unde se găsește în română tot programul politic care urmează să se întrupeze. După aceea abandonează România, ajunge la Freiburg, face celebrele congrese, ajunge să pună problema pe tapet european și să obțină celebra recomandare pentru a români, recomandare care nu este pusă în aplicare nicăieri profund, nici astăzi. Deci vreau să vă spun că privirea lui este critică din toate perspectivele și tocmai de aceea cartea poate părea scandaloasă și dintr-o tabără și din cealaltă tabără, dar tocmai ăsta este meritul unui istoric. El pretinde că nu este istoric, nu el judecă lucrurile acestea. Dacă cineva te face poet sau te face filozof sau te face istoric, asta este. Până la urmă asta rămâne, nu rămâne ceea ce crezi tu despre tine. Și asta este meritul cărții, pentru că este o prezentare nuanțată. Și prezentarea nuanțată este la nivel global, pentru că el abordează întreaga problemă românească în întreg spațiul sud-est european și abordează paradoxurile lumii românești. Adică constată că în Macedonia și România la ora asta mai degrabă se militează pentru o viziune autonomă a românilor, adică să se rezolve problema prin ei înșiși, că în Grecia identitatea lor se confundă cu elenismul modern, așa cum a constatat și Tede Calda, de fapt lucrurile sunt mult mai nuanțate, pentru că elen nu înseamnă pentru a românii din Grecia grec, ba dimpotrivă, un armân în limba lui nu poate fi niciodată grec. Și atunci se pune problema a ceea ce a însemnat în cultura grecească modernă Romiosini, care inițial însemna romanitate și după aceea a ajuns să însemne elenitate și mai departe, și intrăm în discuții neterminate, că în spațiul Albaniei regăsim singurul spațiu în care taberele pro-românești și pro-grecești încă își dispută terenul, că tabăra românească, spre exemplu, în Albania are monopolul în ceea ce privește bursele pentru sutele și miile de copii ai românilor de acolo, bursele românești, că tabăra cealaltă, așa zis pro-greacă, are în mână toate permisele de muncă și tot ce ține de intrarea fără nicio restricție în spațiul grecesc, dar cercetătoarea, nu mai țin minte cum o chema. Da, Schwander Sivers este... Da. Atunci când cercetează listele din ambele societăți, constată că de fapt e o mobilitate extraordinară, că românii se mișcau dintr-o parte în alta, și acum constatăm că există copii, spre exemplu, care au făcut școala în albaneză, care au făcut școală, și există și unul aici în sală, Gabriel, l-am văzut acolo, care au făcut școală și știu perfect grecește acum, și care acum fac școală în România și de fapt refac politropia, poliglosia armenilor și o să vedeți un mare câștig pentru cultura armenească, pentru că așa, refăcând toată această poveste armenească, politropă, polimorfă, spuneți-i cum vreți, din ei o să iasă și mari lingviști și mari istorici, așa cum a ieșit Ache Papahagi, Teodor Capitan și așa mai departe, care au experiența și cunosc perfect toate limbile balcanice, inclusiv limba română, cum experiența greacă, spre exemplu, a născut cel mai profund dialog cu Cavafis, spre exemplu, la poetul genial care este Spiriu Fuchi din Albania și care trăiește și în cultura armenească și în cultura grecească, cum trăiește și fratele lui și în toate culturile, dar toată experiența asta și polemica asta, inclusiv cu el însuși, a fructificat-o până la urmă în ce? În propria lui operă. Până la urmă, întrebarea finală a cărții este: ce alegem noi? O viziune esențialistă sau o viziune sau o hartă a sufletului armenesc, până la urmă, în care se regăsească mai multe autoidentificări?
Și răspunsul lui este că, bineînțeles, că dincolo, cum o să vedem în carte, că există polemici, spre exemplu, prefectul din Ianina, Cahrimani, sau profesorul de la Atena, Ahilea Lazaru, când polemizează, în sfârșit, el făcând o apologie și reprezentând ceva pentru lumea românească din Grecia și pentru cultura grecească, când vorbește cu aromânii din România, spune: mergeți înainte, fiecare cu opiniile lui, dar noi suntem frați. Ăsta este, până la urmă, virtualul câștig. Te las pe... Da, vreau să vă spun doar două lucruri despre partea asta a cărții. În primul rând că e scrisă cu durere. Există o tentație la mine moralistă, am încercat să o reprim, dar, mă rog, undeva ea răzbate. E o tristețe cum de putem fi atât de oportuniști în anumite momente unii din noi. Există explicații savante pentru poziționarea asta a românilor în tabere diferite. E o explicație extraordinar de potrivită cu firea pragmatică a românilor. Cercetătoarea aceasta, Schwanner Sievers, spune un lucru extrem de interesant, că românii se împart în atât de multe tabere, fiindcă în felul ăsta ajung la foarte multe poziții de putere. Deci dacă ar fi toți de o părere că ei sunt ceva, ar fi doar unii la putere. Făcând așa, având 100 de tabere, ai 100 de șefi care reușesc să facă tot soiul de lucruri. E o explicație extrem de inteligentă și interesantă, însă rămâne durerea pentru un anume oportunism a român. Mai era ceva pe care aș fi vrut să-l spun. Există și ideea asta de competiție în lumea română, care nu trebuie neglijată. Există și tentația asta giunească, flăcăiască, așa, de a dovedi că eu sunt cel care va găsi calea de salvare a lumii române. Iar competiția asta uneori naște lucruri excepționale, cum era pe vremea evergheților. Unul dăruia nu știu ce la Atena, altul se gândea să dăruiască la Budapesta și așa mai departe și era un soi de întrecere. Se întâmplă cumva și acum există aici o expoziție, tinerii de la Proiect Ardela au făcut o altă expoziție de pictură a română la ASE, extraordinar. Ideea că fiecare vrea să arate că poate să facă ceva și ăsta e un motor al lumii române. O să vedeți cusurini veri sau fete, cusurine, care de fapt sunt și o rivalitate extraordinară în familie, fiecare să producă ceva mai mult pentru copilul lui. Ăsta e un motor al lumii noastre, în ciuda aparenței de oarecare agresivitate și de violență, e un motor al lumii române foarte interesant și important. Și concluzia mea, acolo de la sfârșit, eu am trăit, v-am spus și nu ascund asta, m-am născut într-o lume care se considera diferită de cea românească, sigur și cu atât mai mult de cea grecească, însă am învățat cu timpul să-i respect pe cei care au păreri diferite, în primul rând atunci când simt că sunt onești. Am avut prieteni din toate taberele și mi-am dat seama că e mult mai important să fii prieten cu un om onest decât să judeci prin prisma barierilor date de ceea ce credem noi că sunt a românii. Sunt unii oameni din lumea armânească de aici, din România, care chiar mi-au zis-o cu un oarecare reproș că eu sunt prieten și cu ceilalți. Da, sunt prieten și nu mi-e rușine de asta, atunci când sunt oameni onorabili. Până la urmă, cred că lumea noastră, așa cum în trecut a conviețuit cu foarte multe păreri diferite, și aici pare bine că George a remarcat asta, scandalul la noi este vechi, nu este recent. Ideea asta, clișeul ăsta că suntem uniți, când întrebi un român cum sunt românii, sunt uniți, sunt o lume extraordinară. Noi care ne știm bine, realitatea e teribilă. Lucrurile astea sunt vechi. Eu cred că se poate conviețui așa și, în mod paradoxal, e mult mai realist să conviețuim așa decât să-i aducem pe toți la aceeași linie de gândire. Și, dincolo de toate polemicile astea, până la urmă, rămâne sufletul și tocmai de aceea la noi istoria se completează întotdeauna cu poezia și, de fapt, sufletul profund, până la urmă, acolo este. Și asta era și calea lui Aristotel, ca să mă întorc la Aristotel. Spunea că istoria, dacă
se confundă cu poezia, până la urmă se ratează, dar că de fapt poezia este o altfel de cale de a ajunge la adevăr și asta era obsesia lui, de a se întoarce istoria la adevăr. Din păcate, nu s-a mai întors niciodată, pentru că, mai ales de la Polibiu încolo și mai ales cu Isocrat, ce să mai vorbim, s-a substituit retoricii. Și asta este, până la urmă, se găsește în cartea lui Alexandru, este o carte împotriva retoricilor. Și împotriva politicii, pentru că politica este în funcție de retorică. Vă mulțumesc și îmi cer scuze doamnei Pariza că i-am luat puțin din timp. Vreau să-i mulțumesc lui George pentru că m-a îndemnat mult să scot cartea și simt că uneori mă înțelege mai bine decât mă înțeleg eu singur. Vă mulțumesc și vouă că ați venit aici. Cred că mulți dintre dumneavoastră mă refer la români, au sentimentul ăsta de fănătire, de saturație așa de lumea română. Mi s-a întâmplat de multe ori să spun că o să mă retrag în insula mea, departe de a românii mei complicați, dar constat întotdeauna că am nevoie de mediul ăsta bizar și frumos. Numesc Georgiana Vlahbei, reprezint proiectul Abdela, Biblioteca Culturii a Române, asociația sub care a ieșit acest volum pe care vi-l vom prezenta acum. Aș vrea să încep prin a lăuda inițiativa din seara aceasta și a întregului eveniment. Aș vrea să felicit Societatea Culturală a Română și Biblioteca Națională pentru o asemenea inițiativă, unică până acum, din câte știm. Lucrarea pe care o vom prezenta în seara aceasta, a autorului Iota Naomi Iota, se numește Din viața zbuciumată a românilor. Este, în primul și în primul rând, un document de epocă. Ea cartografiază evenimentele și istoriile personale, dar și generale, de la sfârșitul secolului XIX, a doua jumătate a secolului XIX, început și prima jumătate de secol XX. Îi datorăm doamnei Maria Pariza apariția acestui volum. El a fost editat în anul 2012, anul trecut, la editura Predania. L-am scos din nou, l-am reeditat, dat fiind că am avut așa o mare cerere și asta chiar ne-a bucurat. Cum ziceam, îi mulțumesc doamnei Maria Pariza pentru că a îngrijit de acest manuscris. Eu voi spune doar două cuvinte pentru început despre acest volum, apoi îi voi lăsa cuvântul dumneaei. Așa cum ziceam, volumul este în primul rând un document de epocă. El este compus din două părți. În prima parte se consemnează amintirile autorului, Iota Naomi Iota, care a studiat la școlile românești din Balcani, apoi a devenit el însuși ulterior profesor și institutor la școlile românești din Balcani. A făcut liceul la Bitolia, în Republica Macedonia, apoi a fost profesor la Liceul Comercial din Salonic și în cele din urmă s-a stabilit în Râmnicu Vâlcea, în România. Viața lui este ca viața tuturor a românilor, să spunem. E plină de isprăvi, plină de drum, pentru că până la urmă cred că asta ne caracterizează cel mai bine din toate punctele de vedere, peregrinările acestea nesfârșite, nu numai fizice, ci și ale sufletului până la urmă. Spuneam, a fost profesor la școlile românești din Balcani, iar cea de-a doua parte a lucrării sunt amintirile, primele sunt amintirile, iar cea de-a doua este o povestire istorică din timpurile lui Ali Pașa Tepelen. De fapt, acesta dă și numele lucrării Din viața zbuciumată a românilor. Bună seara, Jghireva Flai. Să-i înțelțesc dacă e prea tare, să-l țin mai la distanță. Cred că nu e nevoie să traduc, da? După câtă încrâncenare a existat aici la 100 de ani de la anexarea, de la integrarea quadrilaterului în spațiul românesc pe care o aniversăm anul acesta, noi o să fim chiar drăgălași cu cartea noastră. Cred că m-a să de avără tu feche, nu știu pe care m-am mușcat. Ai fost foarte încrâncenat, să știi. Și ca să spun, cum să zic, o să revin și eu puțin asupra comentariilor voastre. Se știe că ți-ar mai dus capitan. E vorba veche. Poate de aceea am și rămas în toată lumea și fără o țară, pentru că toți vrem să conducem. Asta ne caracterizează. Așa că, cum să zic eu totuși
pentru că tot este un subiect care ne frământă. Părerea mea, după o viață armânească, în sfârșit crescută, născută printre armâni și trăind și preocupându-mă, toate problemele și divergențele acestea neplăcute sunt generate numai de intelectualitate, de oamenii care se ocupă de, cum să zic, sunt preocupați de problemele culturale, care studiază, de aici pornește toată agitația asta și toate aspectele astea. Armânii de rând, armânii obișnuiți, nu cred că sunt atât de preocupați și nici nu mai speră, cred. Deci, trecut 100 de ani. Au trecut 100 de ani, anul acesta se împlinesc și 100 de ani de la nefericitul eveniment când au fost rupți, sfâșiați din corpul Macedoniei în 4 părți. Deci sunt, fraților, 100 de ani. Aceste resentimente, mă rog, noi nu știu dacă generația noastră ar fi fost acum 100 de ani în locul părinților noștri, bunicilor noștri, ce ar fi făcut. Deci e foarte greu să stăm, să ne încrâncenăm. E bine să spunem adevărul, dar vreau să spun că în ceea ce privește ostilitatea armânilor, vă spun eu, între noi suntem așa, aveți dreptate, dar să ferească Dumnezeu să vină altul și să spună ceva din altul. Un armân și să fiu nevoită să iau o atitudine. A fost subiectivă, să știți. Era armân. Era bine, era rău, nu mă mai interesa. Deci nu putem să negăm acest fapt. După aceea, mai e o problemă care ne deosebește. Poate încrâncenarea asta, într-adevăr, este constructivă. Noi n-am vrut niciodată să moară capra vecinului. Noi am vrut că dacă vecinul are capră, fratele nostru are capră, noi am vrut să luăm vacă. Și cred că, într-adevăr, aici ne remarcă că armânii se remarcă acolo unde sunt izolați, sunt singuri. Nu acolo unde sunt mulți. Am observat treaba asta și pe plan internațional și în diferite țări, chiar și în diferite zone ale României. Când sunt izolați, sunt 2-3 armâni într-un loc, întotdeauna se evidențiază. Când sunt împreună, este de-ația lui, stai că papă, sunt mari sau nu, sau începe toată încrângătura, pentru că așa au trăit ei. Au trăit ani întregi în acest nucleu, știau totul. Numai în cartea asta, dacă citiți, o să vedeți stilul de viață, care nu poate fi, însă, cum să zic, poate și condițiile aspre, poate și distrugerea asta, sfâșierea asta a corpului etnic a creat această stare de spirit, că suntem nevoiți să ne remarcăm în alte spații. Masca asta a fost extraordinară, să știți. Mască care vă deranjează pe cei tineri, dar și asta a fost masca, aceasta a fost calea supraviețuirii noastre, dacă vreți să fim realiști. Și vă rog, țineți masca în continuare, numai bine să vă fie. Da? Așa. Nimeni nu va strica niciodată ceea ce simțim. Poftim? Bună, domnul. N-am înțeles. Să revenim la cartea noastră. Din viața zbuciumată a românilor, cartea domnului Iota, regretatului profesor Iota, Naum Iota. De ce a apărut această carte? A apărut tot dintr-un impuls al restituirii. Există acest impuls, cum să zic eu, după 89, toți am simțit nevoia să recuperăm, pentru că s-au păstrat, au existat atâtea secole de tăcere, decenii de tăcere. Știți cu toții că orice discurs despre a român era interzis. Toată
Poate în adolescența mea, în anii de studii, mi-am dorit să citesc ceva despre armâni și nu găseam decât traducerile domnului Cândroveanu ale doamnei Chira. N-au apărut decât vreo 3 cărți în 4 decenii traduse. Toate revistele armânești, toate cărțile armânești, să știți că erau la fonduri secret. Eu am lucrat în bibliotecă și pentru cei care nu mă cunoașteți, că majoritatea am impresia că sunteți bucureșteni. Am lucrat la Biblioteca Județeană din Constanța 25 de ani și vreau să vă spun că până în 89 nu aveam acces nici la cărțile lui Capitan, nici la cărțile lui Capi. Toate cărțile armânești și mai ales cele cu colonizare erau ținute la fondul secret. Ei, și acum, ca să revenim la aceeași atmosferă, vreau să vă spun că la fondul secret lucra un frate de-al meu armân. Un scriitor român, celebru și un frate de-al meu armân. Restul nu trebuie să vă mai spun, da? Păi numele. Numele e foarte cunoscut și nu vreau să dau nume, aici vorbim la modul general. Așa. Încercam cât de cât să-l rog să-mi dea și mie să studiez ceva, cât puteam pe ascuns, mă rog, cu rezerve să nu afle vărși, să nu aduchească. Mă rog. A trecut asta. Deci, ce apreciez eu foarte mult și de ce am făcut aceasta, este dorința de recuperare. Să reușim să adunăm tot ce s-a scris și s-a sfârșiat din acest studiu cultural. Tot ce poate spune ceva despre noi. Cartea aceasta, de ce am vrut să o public, în sfârșit, apariția este o carte scrisă acum 50 de ani. Scriitorul ar fi împlinit anul viitor 140 de ani, cred. Tocmai de aceea am dorit să o public, este foarte veche. O să o citiți cu foarte mare plăcere. Nu știu dacă n-ați și citit-o o parte de dumneavoastră. Dacă n-ați citit-o, vă rog să o citiți dacă vreți să gustați o limba armânească, niște momente deosebite. Aici veți întâlni copilăria autorului, din fragedă copilărie, exact așa cum era trăită viața armânească. Obiceiuri, peisaje, cei care sunteți verdiani, trebuie să nu vă lipsească din casă cartea aceasta, o să vă dea niște momente deosebite de satisfacție. O să revedeți Verdia veche, cu mahalale, cu denumiri, cum să zic eu, nu știu, sunt curioasă dacă și acum se mențin denumirile astea, Chinoaldicea, Zeana, Fântâna Furilor, aici, Șopot al Câciu, deci în acele locuri văd că toate numirile erau cam armânești. Cei care vreți să le trăiți, știu eu, poveștile bunicilor, le regăsiți aici așa de frumos redate și atât de bine, atât de intens trăite, încât această carte, în momentul în care o încep, nu mai poți lăsa de mână. Și tot despuind și citind presa și adunând informații, am găsit, cum să zic eu, cunoșteam creațiile publicate de profesorul Iota Naum. Din 1888 s-a remarcat prin creația române versuri în revista Pindul al lui Năștuliu și apoi printr-o piesă. Mai mult aveau scop didactic publicațiile lui, erau scrise pentru elevii din școlile din Macedonia, unde și-a desfășurat activitatea peste 2 decenii. Și în autocar se făcea prezența, aud numele Iota și eu de atâția ani voiam să întâlnesc pe cineva, nu cunoșteam pe nimeni cu numele Iota. Și atunci m-am dus și i-am zis că să văd ce legătură are, cunosc un poet, Iota. Și atunci am aflat că doamna era chiar nepoata autorului și îi păstrează și manuscrisul și de atunci s-a legat o prietenie între noi și am făcut tot posibilul să apară această durută carte, cum îi zic eu. De ce?
ea nu aduce, cum să zic, aduce informații importante despre obiceiuri, despre locuri, despre anii de profesorat în Balcani. Lucruri care s-au mai spus, însă genul amintiri este extraordinar, pentru că foarte puține cărți au apărut despre a român sub forma asta, a redării vieții așa cum a fost trăită. Ea nu este interpretată de istorici, nu este, cum să zic eu, toate sunt relatate așa cum au fost trăite și cum au fost simțite. Și o să vedeți că fără să vreți vă cucerește. Ce vă cucerește? Mai ales faptul, filonul acesta sufletesc, e scrisă cu suflet. Și e trăită de parcă ai senzația că scriitorul și-a notat în fiecare zi ce se întâmpla. Memorările se fac, vă dați seama, la vârsta de aproape 90 de ani a scris cartea asta. Frumosă, o memorie excepțională. Și o trăire se vede că a adăstat în sufletul lui dorința de a scrie ceea ce a scris. Asta m-a impresionat, m-a cucerit, am mai intervenit pe aici, pe acolo, însă a meritat cartea restituită, asta vreau să vă spun, și să nu vă lipsească, dacă veți trăiți niște momente plăcute despre adevărata viață armânească, cum să zic eu, atmosfera respectivă, tot ce pe mine m-a cucerit. Mă și vedeam în... aveau bunicii mei, știți că atunci când au venit cadrilater în Dobrogea, le dădeau case. Așa, și din casa aia ei stăteau într-o cameră, două, și celelalte camere le sacrificau ori pentru a-și face, știu eu, toată cășeria lor acolo, brânzeturi, lapte, unt, așa, unii chiar se spune că scoteau și dușumeau acasă și țin animalele în casă să nu le lase afară sau să și le protejeze. Deci te introduce într-o atmosferă deosebită și de aceea zic că merită citită. Mă rog, n-are rost să vorbesc mult despre carte, cartea trebuie să vorbească ea în sine când o citiți. Ceea ce vreau să vă mai spun astăzi este că vă felicit în mod deosebit pe organizatorii acestui eveniment. Am înțeles că e Societatea Culturală Română și această, cum să zic eu, acest proiect realizat cu această impresionantă instituție a României și nu știu dacă a mai existat până acum un proiect de așa învergură armânesc, deci se poate când se vrea. Nu știu dacă, apropo de orgoliu, de ceea ce spuneau frații mei înainte ce doare și de ce suferă, știți ce am constatat eu? Toți suferim din prea multă dragoste și nevoie de a recupera această cultură. Suntem însetați, eu o iubim prea mult și de ca femeile geloase. Că de începutare faci atât, stai că vreau să fac și eu, de ce nu mă pui și pe mine în seamă? Deci toată lumea vrea să facă. Vrea să facă, da? Cum să zic eu, o cultură care nu e controlată de o instituție, care nu e evaluată la un anumit nivel, atunci se nasc frecușuri și de multe ori nu ies treburi de calitate. Sute de ani de la prima gramatică a armonii. Deci este un moment extraordinar care trebuie să facem mai multă gălăgie pentru el și această manifestare încerca să-i dați și tuturor asta. Sunt și 145 de ani de la nașterea lui George Urnu, e adevărat, dar mai e o sărbătoare foarte importantă. În ianuarie s-au împlinit, mi se pare, 75 de ani de la moartea lui Pericle Papahagi. Am înțeles că este mormântat la cimitirul Reînvierea din București. Nu știu unde este acest cimitir. Știe cineva unde e mormântat Pericle Papahagi? Da? Vreau să vă spun că a fost singurul academician care a trăit în Dobrogea. Noi la aniversăm în Dobrogea anul acesta, am ridicat la Biblioteca Județeană câteva manifestări și mai este un scriitor care mă bucur că l-am văzut în expoziție, Emil Papazisu. A fost tot Dobrogea.
Mi se pare că se împlinesc vreo 100 și ceva de 15 ani de la nașterea. Sunt momentele anului și să țineți cont, poate reuși să le asociați într-un fel. V-aș mai recomanda, pentru că sunteți din București, majoritatea bănuiesc, a fost foarte... Singurul defect care l-a avut această manifestare a fost că au fost puse la distanțe prea mari săptămânal și noi, cei din alte locuri, nu ne putem plasa fiecare bine. Altfel, să știți că ar fi fost mult mai mulți aici. Dacă se poate, să încercați o treabă care o puteți face, să încercați să identificați în toate cimitirele din București toate personalitățile române și să facem un fel de ghid, să fie chiar putentă turistică pentru cei care vin din Macedonia, din alte state în București și pe baza asta să încercăm să valorificăm aceste morminte. Noi am făcut la Constanța, de exemplu, nu mai știa nimeni, săracul Petru Curcan, mă rog, s-au trecut și atâția ani de când a murit, nu se știa unde și am pus indicatoare, am făcut un fel de hartă ca să orientăm lumea în Cicutir, să știe unde e mormântul lui. A fost și o personalitate locală. Deci încercați să faceți și pe linia aceasta, să valorificați ceva dacă se poate. Mobilizați oameni armâni care au suflet și pungă bună, așa, și să facem lucruri care, dacă ne dor, numai cu vorbe nu facem nimic, cu fapte. Și încercați să sensibilizați, să știți că românii, chiar dacă au bani, nu-i dau dacă nu văd că se face ceva concret, solid, cu bătaie lungă. Totdeauna au avut vocația lucrurilor cu bătaie lungă. Știți cum se zicea, că un cultivat de marmă numai să schimbi insulta de lumea. Știți, nu e... Ei au vocația lucrurile rezistente, lucrurile durabile. În momentul în care îi convingeți, toți își desfac punga. Dar dacă văd că aia nu știu ce face în interesul lui, celălalt vrea el să se afirme, putere ce? Ăsta nu știu ce urmărește. Deci, numai pe chestia asta nu o să aveți nici bani, nu o să avem așa, și nici nu o să facem. Haideți să mergem pe lucruri concrete și să vedeți voi ce fel se deschid și câștigăm încredere tuturor. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați invitat și pe mine. Mulțumesc că aceste minunate proiect Capdela este cea mai frumoasă treabă că s-a rezolvat în ultimii ani în ceea ce privește cultura română. Ne-au umplut casele de informație și de cultură. Fiind tot așa, dezinteresat, fără, cum să zic, o politică extraordinară, pe noi nu ne interesează decât să facem ceea ce ne umple și ne arată cine suntem, extraordinară politică, așa, și le doresc succes în continuare. Celor care aveți putere de creație, scrieți orice, nu contează, nu mai scrieți, așa, și să ne întâlnim la cât mai multe momente din acestea frumoase și, cum să zic, eu vreau mult, mult vreau și dimineață și la bună și acolo. Cu îndemnul spre creația doamnei Bariza Valaș și eu și cu urarea unei lecturi plăcute. Așa cum ziceam, cartea este bogată informații, revenind un pic la ea, atât cu caracter etnografic, o să găsiți o sumedenie de informații care țin de sărbătorile la români, de fenomene precum transhumanța și așa mai departe, tot ce ține de acea viață tradițională a românilor care a suferit chiar în perioada despre care este vorba, o cruntă criză. Perioada despre care vorbește autorul, de fapt, este o perioadă critică pentru a români, în momentul în care, practic, depășim faza de tradiție și intrăm în modernitate, în măsura în care putem să vorbim de așa ceva la români, la românii de atunci, evident. Pe lângă informațiile cu caracter etnografic, ea este bogată și informații cu caracter istoric și geografic. Iota Naum Iota a fost profesor de istorie și de geografie, de altfel. Informații cu caracter urbanistic,
Se face o cartografie extraordinară a unor localități a românești importante, Selia, localitatea de origine, Pitolia și așa mai departe, cu caracter istoric și așa mai departe. Veți găsi aici strânse într-un singur volum toată această bogăție, strânsă această bogăție. Eu o să vă las acum cu un citat. Mie așa place să termin cu un citat care s-ar putea să fie începutul sau sfârșitul. Vedem, începutul școlii românești. În Biserica Sfântul Nicolae, uitată de Dumnezeu, căci era lucru mare să se facă slujbă religioasă, măcar o dată pe an, în această biserică, la vârsta de 5 ani și ceva am învățat buchea românească, necunoscută până atunci la românii din aceste părți. Biserica era destul de spațioasă, zidurile destul de groase și solide, acoperișul făcut din grinzi de castan comestibil destul de groase, iar pe deasupra niște olane mari și foarte tari, căci au fost în stare să reziste intemperiilor de un mileniu. În interior nu exista tavan, iar delații care făceau legătura acoperișului atârnau ciucuri de mii de lilieci care zburau toată ziua în interiorul ei. Căci întunericul era stăpânul bisericii, iar vieții sfinți așezați pe tâmple și pe pereți nu se puteau vedea între dânsii decât atunci când se aprindeau candelele și lumânările. Biserica avea două uși, una principală la nord, prin care trebuia să cobori câteva trepte ca să te vezi în interior, iar cealaltă la apus, care dădea într-un antreu prin care coborai în ghinechion. Era partea rezervată femeilor. În acest antreu lumina nu pătrundea decât pe la ușă și cu toate acestea, el a fost primul nostru local de școală, unde un grup de copii de oameni, cum se cade, au început pentru prima oară să învățăm carte românească. Eu eram o adevărată tătăcuță, de-abia intrasem în al 6-lea an. De mic ce eram, copiii mă porecliseră pitichii. Însă înaintea mea erau alții mai mari, care formau clasa 1, căci mai făcuseră 2 ani cu dascălul grec. Eu eram mai puțin decât un începător. Mersese vestea că începe școala, dar nu ca până atunci cu dascăl grec, care învăța copiii Evanghelia, Psaltirea și Octoihul, și după ce învățau pe de rost aceste 3 cărți, erau spânzurate cu funia de oprinde din școală și toți ceilalți copii împreună cu dascălul strigau în gură mare Axios che papas, demn să fie popă. Iar după acestea, începeau să curgă colacii și plăcințelele de la părinții celor demni de popi către dască. Era un mijloc ca bietul dascăl să înfructe și el de ceva pe lângă cele 10 de piaștri, 2 franci, pe care fiecare copil îl plătea dascălului pentru învățătura ce o primea de la dânsul. Dascălul nou, din contră, nu primea nicio plată de la copii. Era luni, 20 octombrie. Dormeam împreună cu fratele meu, Nicolae. Dis de dimineață văd că se scoală de lângă mine, se spală frumos, se îmbracă și pornește. După ce zice mamei și bunicii, aveți sănătate. Salutul obișnuit de plecare, căci în părțile noastre nu s-a pomenit să spună copiii să îl mâna la părinți. Eu, care mă țineam ca scaiul după fratele meu, sar din culcuș și mă iau după dânsul. Până să intre ele în poarta cea mare a mahalalei, iată-mă și eu proțac. Nu mică mi-a fost mirarea când am văzut, lângă ușa aceea mare a bisericii, pe la Latușu Padralexi, vărul bun al mamei. Nu știam că dânsul este dascălul cel nou. Stătea în picioare împărțind cărți noi copiilor și după explicații. Eu, curios cum sunt copiii când aud ceva nou, colbez ochii și ascult cu multă atenție citirea literelor. A, B, C, moment care și astăzi îmi răsună din când în când în ureche. Într-o săptămână am învățat alfabetul pe de rost, cu mult înainte de a fi învățat grecescul alfavita. La Latușu Padralexi a fost primul dascăl al renașterii naționale din regiunea Verii. După ce a isprăvit 4 clase gimnaziale la Liceul Sfântul Apostol din București, s-a întors în Macedonia să-și facă datoria de adevărat apostol al neamului. La Latușu Padralexi a făcut parte din primul transport de 8 copii aduși de părintele Averche în țară. După ce am împărțit cărți la cei mai mulți copii, căci eram vreo 15 la număr, am intrat în antreul bisericii, luminat printre 2 bolovani, și așa am început anul școlar 1879-1880. Primul lucru pe care mi l-a spus la Latușu, după ce l-am așezat pe scândură, a fost că de aici înainte să nu mai zicem la Tușu, așa cum se obișnuia pe la noi să se zică la unchi, ci domnule Tușu. Astfel, din acest moment, începe să se audă și la noi cuvântul domnule, pe lângă grecescul chir. Mulțumesc! Sunt foarte multe secvențe din acestea și dacă vă spun, merită cartea să o citiți dacă nu știu, relaxați. Și cum fug picior de Bito, de cum tot satul conducea
copiii când plecau la școală și cum se jucau cu coada în cablu și ce descântece se făceau și, mă rog, scene extraordinar de plăcute și de, cum să zic eu, aduc cu amintirile din copilărie, numai că sunt într-un limbaj mai sobru și nițel, cu tentă de documentare, fiind profesor de istorie și geografie, aduce și informație foarte multă. Deci vă dorim spor la lectură și să sper că cele ce n-am pierdut timpul degeaba și vom face cu plăcere deosebită lectura acestei cărți. Mulțumim doamnei Iota că ne-a intermediat acest manuscris și ne-a ajutat să ne bucurăm de aceste momente și e frumos când ai așa nepoți care se respectă tradițiile și se respectă și munca și, nu, cum să zic, peste 50 de ani totuși este o dovadă într-adevăr de dragoste și pentru ceea ce a scris.